Hei, bună drăguților, bună suflete faine! Suntem astăzi aici la masa de tarot, masa de, cum ziceți voi, de ghicit, de tarot, cum vreți. Haideți să vedem ce se întâmplă între tine și partenerul tău în perioada următoare. Poate îți vei găsi un răspuns astăzi printre cărțile mele sau, eu știu, poate că, nu știu, te va relaxa ceea ce spun eu aici. Oricum ar fi, eu sunt aici pentru voi și voi sunteți aici pentru a afla răspunsuri și eu vă mulțumesc din suflet. Sper să vă placă, sper să iasă ceva frumos care să vă liniștească, bineînțeles. Ok, o etalare de dragoste, ca de obicei, o etalare în care vorbim despre tine și persoana iubită. Dacă titlul ți s-a potrivit și dacă ai rezonat cu această etalare cât de cât, nu uita să lași acolo o apreciere. Asta mă ajută pe mine foarte mult să continui ceea ce fac. Dacă nu, atunci ne auzim data viitoare, nu este nicio problemă. Bun, scumpele mele și dragii mei, vă mulțumesc foarte mult pentru faptul că sunteți aici alături de mine și pentru toate mesajele frumoase pe care mi le transmiteți. Vă mulțumesc din suflet și să știți că citesc fiecare comentariu în parte, chiar dacă nu prea răspund la comentarii, dar de citit le citesc. Bun, haideți să vedem împreună care este treaba și pornim de la un mesaj din acest oracol. Ia să vedem și avem aici ceva minciunele. Cineva nu a fost chiar tocmai corect. Da, ceva minciunele pe aici. Și aceste minciunele au cam distrus, adică lipsa transparenței între tine și o anumită persoană a cam distrus relația voastră, așa ușor, ușor. Normal că, știi cum este, minciunile într-o relație, exact ca picătura de apă care până la urmă se dovedește a fi fatală, știi? Ce mai văd aici? Niște diferențe între voi doi. Niște diferențe. Aici mi arată ceva bănuți. Asta înseamnă că ar putea fi o diferență de clasă socială. Sau ar putea fi, de exemplu, da, valorile voastre sunt diferite, ideile voastre sunt diferite, principiile sunt diferite, ceva diferențe pe aici. Și probabil, nu știu de ce, îmi vine să spun că unul dintre voi, poate chiar voi, ați încercat totuși să vă mulați pe tiparul persoanei de care voi întrebați. Până la un moment dat, că cât poți să te mulezi pe acel tipar, știi? Până la un moment dat. Sau invers. S-au întâmplat lucrurile. Și mai vreau un mesaj. Mesajul ăsta a venit, cred că și data trecută, dacă nu mă înșel. Cineva încearcă să fixeze o conexiune care este destul de fragilă. Avem aici o farfurie spartă. Ce se întâmplă atunci când spargi o farfurie? Ai spart-o, asta este. De obicei cioburile se aruncă, în coșul de gunoi. Dar, după cum bine se vede, cineva încearcă aici să lipească această farfurie. Pentru că parcă nu s-a spart de tot. Da, a mai rămas ceva acolo, un miez. Ceva a mai rămas. Totuși, să nu uităm faptul că lipită farfuria nu va mai arăta niciodată ca o farfurie nouă. Cam așa e și cu relația dintre tine și această persoană. Probabil că niciodată lucrurile nu vor mai fi ca la început. Dar dacă se lucrează, dacă se depune efort și dintr-o parte și din cealaltă, lucrurile se pot îmbunătăți. Hai să vedem persoana la care tu te gândești, cum se gândește la tine în această perioadă, ce are prin minte în legătură cu relația voastră, indiferent că ați rămas împreună sau sunteți separați acum. Probabil că mesajele vor fi diverse. Dar concentrează-te, gândește-te la persoana iubită și hai să vedem ce este pe aici. O să vă spun și zodiile dacă apar. Și avem așa, o persoană foarte curioasă în această perioadă, o persoană care stă și analizează anumite lucruri sau este extrem de vigilentă. Câte cărți au venit aici. Cineva la distanță mai văd pe aici. Scorpion, marcaje pe Scorpion și pe Gemeni. Îmi place să vă spun și zodiile de la un timp, nu știu de ce, dar așa simt eu. Deci, văd aici că cineva trebuie să ia o decizie în legătură cu o schimbare, cu o transformare, o decizie legată de dragoste. Totul depinde de ceea ce va găsi ca și rezultat al acestui spionaj. Unul dintre voi spionează puternic. Acum, ce să zic eu? Arcana 6 a îndrăgostiților vorbește despre dragostea voastră, despre voi doi,
despre faptul că ar putea fi o energie de suflete gemene, despre faptul că a mai rămas ceva, că flacăra încă este vie, că se cere cumva, uite, din partea Arhanghelului Gabriel se cere cumva o decizie, știi, în legătură cu voi. Adică dacă voi nu sunteți siguri cu ceea ce vă doriți în continuare unul de la celălalt, atunci, da, vine arcana 13, respectiv arcana morții, adică relația moare, relația, ce se întâmplă? Se transformă relația asta sau moare? Deci cam asta ar fi situația. Văd că mi-arată situația înainte de a vedea persoana voastră. Am văzut și o oarecare dezamăgire acolo și diavolul arată toxicitate sau lucruri care sunt destul de greu de depășit. Mai văd aici un rege de cupe. Regele de cupe e normal. Dacă vine singură cartea, este o energie masculină. Eu zic masculină, nu știu. Unii spun că indiferent că e bărbat, că e femeie, că nu știu ce, că așa, energie, energie. Știu asta, într-adevăr, dar odată ce este rege, deci ți-e greu să te gândești că o femeie ar putea fi în energia unui rege de cupe, mai ales că avem și o regină de cupe. În fine, asta e altă poveste. Ok, ce face regele ăsta de cupe? Cu diavolul lângă el, deci cum am tăiat eu cărțile. Ce se întâmplă aici? Foarte multă toxicitate. Un rege de cupe ar trebui să fie iubitor, ar trebui să fie matur emoțional, ar trebui să știe cum să gestioneze emoțiile, ar trebui să știe cum să se poarte. Dar când vine cu diavolul lângă el, apare posesivitatea, apare obsesia, da? Apar lucruri care sunt mult mai periculoase decât v-ați imagina voi. Adică, cumva, e prea multă gelozie. Știi cum e? Uite, de exemplu, într-un cuplu, e frumos așa când simți că celălalt parcă e un pic gelos, parcă, da, un pic, știi, un picul ăla înseamnă un pic de sare, un pic de piper, știi, în relația voastră. Asta reaprinde flacăra, asta reaprinde pasiunea, tu cumva te simți o persoană importantă atunci când celălalt manifestă așa un grad mic de gelozie, știi, pentru că conștientizezi faptul că îi pasă, că încă este atras de tine, că are o oarecare teamă să nu te piardă și chestii de genul ăsta. Dar când deja lucrurile devin patologice, atunci este totul extrem de acid, extrem de toxic și bineînțeles că acea relație este cumva sortită pieirii. Deci aveți mare grijă, chiar și voi, ascultătorii mei, aveți mare grijă cum sau cât oferiți în relațiile voastre, da? Și sare și piper, câtă pui acolo, cât pui. Că dacă vești o borcanul de sare în ciorbă, nu mai poate fi mâncată, logic, nu? După aia, degeaba încerci tu să o strecori, degeaba încerci tu să pui nu știu ce pe acolo, că nu mai merge. Indiferent cât ai încercat. Ok, hai să vedem, persoana voastră se simte singură acum și foarte indecisă în legătură cu voi. Avem aici marcaje pe fecioară. Ce are în minte? Un cavaler de spade. Cavalerul de spade vorbește despre o persoană care se cam grăbește, care nu prea are răbdare. Iarăși avem aici arcana 13. Arcana 13, schimbare, marcaj pe scorpion, puternic, scorpion și fecioară. Se cam grăbește, se gândește așa să încheie lucrurile, să le termine, să le distrugă, știi, cumva. În cărțile astea întotdeauna arcana 13 m-a dus cu gândul la distrugere în primul rând. Adică nu poate fi creat ceva frumos pe acest teren până când nu se distrug niște lucruri care nu au fost chiar sănătoase din trecut. Deci cam asta are în minte acum persoana voastră. De obicei când apare arcana 13 într-o relație, lucrurile acolo sunt foarte dificile. Este cea mai dificilă arcană pentru că trebuie să te desprinzi de tot ce a fost rău din trecutul relației voastre și să creezi ceva foarte frumos. Adică trebuie să conștientizezi în primul rând ce este toxic și ce nu în relația ta cu partenerul tău sau partenerul tău trebuie să facă lucrul ăsta și atunci dacă această persoană nu înțelege, îți dai seama că e foarte greu. Ce are în suflet aici? Se gândește în viitor la o nouă relație, se gândește în viitor la o nouă posibilitate. Asul de cupe arată o nouă relație, o nouă dragoste, multă iubire, iarăși emoții puternice. Ideea este că, uite, cupa asta dă pe din afară, știi?
Adică și atunci când sunt prea multe emoții, când ai un pahar în mână, da, și paharul ăla deja este atât de plin că tu abia poți să-l ții și tot, un pic mâna tot îți tremură, știi? Și atunci tot lichidul ăla se varsă pe lângă, nici așa nu este bine. Într-adevăr, Asul de Cupe este o carte extraordinar de bună, dar aici, vezi tu, mi-arată din nou acea apă care curge, da, peste. Curge peste, e prea mult, un pic prea mult. Persoana la care tu te gândești vrea să manifeste toată această dragoste într-o altă direcție, probabil, sau vrea un nou început aici. Ce are de gând cu tine? Ia uite, regele ăsta de cupe. Ce are de gând cu tine? Mai poate fi vorba și de o persoană înlăcrimată aici. Păi văd că vrea să-și păstreze independența sau se gândește la singurătate. Se gândește la independență financiară, dar și la singurătate, la burlăcie, la faptul că în perioada următoare va fi singură sau singur, știi? Ce mai are în cap? Ce mai are de gând aici? 6 de cupe. O stare nostalgică, nostalgie, cumva, da, îmi pare un pic așa, nu știu, parcă se duce în trecut, se duce cu gândul la copilărie, se duce cu gândul la persoanele cu care a copilărit, cu care a trăit. Între tine și această persoană, o energie de suflet de pereche, într-adevăr, dar cu greu menține. Cu greu se menține această legătură, această relație. Ok, o să strângem un pic cărțile și întrebăm cum va acționa în perioada următoare persoana de care tu întrebi, cum o să acționeze în direcția ta, ce va face, va acționa sau nu. Și avem magicianul, asta înseamnă că se folosește de toate aturile pe care le are. Avem aici casa, fericirea, încearcă să creeze ceva frumos. Și carul triumfal, marcaj pe rac, muncă, foarte multă muncă, depune efort în direcția ta. Magicianul vorbește despre abilități, despre acea magie, a face rai din ce ai, da? A manifesta ceea ce tu îți dorești. Văd că magicianul ăsta chiar manifestă ceva foarte frumos. Am aici o călătorie, am o vacanță, am un scop, văd și bănuți și fericire, bineînțeles, și fericire. Are de gând să continue această relație cu tine sau are de gând să fixeze, așa cum am văzut aici, să fixeze anumite lucruri pe care probabil că în trecut le-a cam stricat. Sau unul dintre voi le-a stricat. Uite, să îmbunătățească, s-a întors și cartea asta și n-am observat-o, să îmbunătățească lucrurile. Mai văd aici un drum, da, o întoarcere pentru unii dintre voi, dacă persoana asta a plecat din viața voastră, are de gând să revină la voi. Dacă nu a plecat încă din viața voastră, atunci are de gând să îmbunătățească această relație, pentru că 6 de spade este călătorie, este drum, este întoarcere sau este pur și simplu drum către ceva mai bun. Adică hai să fixăm lucrurile, știi? Hai să lipim naibii farfuria asta și ne putem folosi de ea în continuare. Chiar dacă are pe aici pe acolo, da, urmele acelui lipici. Dar, cumva, dacă reușim să închidem ochii atunci când vine vorba despre acea cicatrice, despre acea rană, da, și dacă o lipim destul de bine, s-ar putea chiar să nu se observe. Cam asta e și ideea. Deci cam asta vrea acest partener al vostru să facă în continuare. Cumva cu Arcana 13 acolo este un moment dificil în relația voastră. Având în vedere faptul că persoana asta la care voi vă gândiți acum are regrete, da? Ținând cont de faptul că are regrete, că are păreri de rău și că vrea totuși să fixeze lucrurile, eu zic totuși să vă mai gândiți un pic înainte de a judeca. Da. Ce mai avem aici? 3 de spade, durere și încăpățânare. Iar că atunci când tu singur, datorită faptului că anumite lucruri nu știu, sunt bine întipărite în mintea ta, dar nu cred că a ta, cred că a lui sau a ei întipărite, da? Sunt niște concepții aici, principii cu care a venit din trecut sau mai văd și o zgârcenie aici. O persoană care cu greu reușește să se deschidă. Și o tristețe. Ce cu tristețea asta? Ce se întâmplă aici? Puterea de a depăși acest moment critic. Este un moment critic aici.
Ia uite, 5 de monede, o pierdere, tristețe, o pierdere, durere sufletească. O, Doamne! Bun. Ok, drăguților, hai să mai scoatem ceva cărticele. Și din acest set, dacă tot le-am înșirat aici. Și avem așa, aici mă gândesc la tine acum, la tine ascultătorule. O, sunt prea multe reproșuri, prea multe blocaje. Parcă boală, în unele cazuri, chiar boală. Din cauza reproșurilor. Ce am, măi? E dimineața. 8 de spade. Cu greu îți revii. Cu greu reușești să-ți găsești acel echilibru. Iar cu 5 de spade aici te tot gândești la niște certuri, la niște discuții peste care nu poți să treci. Parcă ți este și teamă. Parcă ți este oarecum și teamă să te odihnești. Te întrebi dacă totul s-a terminat, dacă nu s-a terminat. O, Doamne, ce stare aici. Greutăți, dar cele mai rele cărți mie pentru tine. Și așteptare, o așteptare care devine din ce în ce mai apăsătoare. Ce aștepți aici? Să vezi ce o să se întâmple. Probabil că ești într-o așteptare să vezi ce o să se întâmple. Și văd o frumoasă regină de monede. Regina de monede de obicei reprezintă soția sau cineva într-o zodie de pământ. Mai am și un cavaler de cupe aici, care arată de asemenea o stare așa de liniște, de chill, de pace, regele de monede. Da, e o așteptare aici între voi doi. Tu probabil că aștepți această persoană să ia o decizie, aștepți această persoană să vezi ce se întâmplă. Și pajul de monede. Și te întreb dacă se mai întoarce, te întreb dacă revine la tine, te întreb dacă lucrurile se mai pot repara sau nu între tine și această persoană. Și ce văd aici? Regina de monede întoarsă, wow, regele de monede în picioare, regina de monede întoarsă. Cei doi formează un cuplu, bineînțeles. Posibil să fie și o energie mai tânără pe aici printre voi, respectiv un copil sau un adolescent sau chiar un tânăr aici. Văd și energia copiilor. Ce văd? Da, văd această persoană care, nu știu, încearcă, da, să regleze lucrurile. Aici am un mesaj și pentru bărbați. Dacă ai fost într-o relație de lungă durată, acum nu pot să spun neapărat căsătorie, că na, în unele cazuri poate nu ați fost căsătoriți, ați fost doar în concubinaj sau parteneri sau ați stat împreună pentru o perioadă. Dar văd că această femeie nu-și mai dorește să fie regină de monede. Cartea mi-a venit invers. Adică nu-și mai dorește să fie soția ta sau nu-și mai dorește să fie așa cum a fost. Da? Să își respecte, să zic, toate atribuțiile unei soții, ci din contră. Este o persoană care încearcă să manipuleze lucrurile, este cumva posesivă, are o lipsă a echilibrului, este foarte geloasă și mai văd și o superficialitate. Da, asta nu știu pentru cine este mesajul, dar oricum regina de monede, dacă vine întoarsă, nu prea este bine, pentru că atunci înseamnă că ea nu-și mai dorește să continue această relație, clar. Și mai avem așa, da, uite, văd doi copii pe aici, în unele cazuri, și greutăți. Cineva își iese din fire, cineva se retrage aici. Nu știi dacă se mai merită o nouă șansă, o nouă încercare. Pentru unii dintre voi este posibil, da, să nu se mai merite, pentru că lucrurile sunt cât se poate de grave. Ok, drăguților. Ce o să facă această regină de monede? Atât mai întreb. Să vedem ce o să facă această regină de monede care se pare că, da, vrea să iasă din această relație. Această regină de monede văd că este cât se poate de stresată. Este neclară, are foarte multe posibilități, este confuză în această perioadă, nu prea știe ce își dorește, nu are un obiectiv. Văd pe cineva din Scorpion aici și Gemeni, Scorpion și Gemeni sau Gemeni.
Și văd un 3 de bâte. Își manifestă visul. Da, vrea să meargă către visul său. Pleacă într-o călătorie, face un drum pe care îl face cu drag, așa, din plăcere. Bun, dragilor, cam atât. Nici nu știu ce titlu să pun astăzi acestei etalări. Oricum, aici este clar că, ca și concluzie, am văzut un cuplu care încearcă să repare ceea ce s-a stricat. Lucrurile sunt destul de deteriorate între voi doi. Cu greu, nici nu știu dacă mai există vreo șansă aici. Nu am văzut împăcare, nu am văzut nimic de genul acesta, ci am văzut că fiecare o cam ia așa pe drumul său. Da, sunt prea multe lucruri de iertat, prea multe lucruri peste care ar trebui să treceți cu vederea și nu cred că e vreo șansă pentru mulți dintre voi. Totuși, energia masculină am văzut că și-ar cam dori să se împace cu energia feminină, doar că aici, de data aceasta, energia feminină este cea care respinge împăcarea. Bun, dragilor, cam atât. V-am pupăcit, aveți mare grijă de voi și toate cele bune. Numai bine, ceau, ceau, ceau!